Și începem cu bonus, bandit. 0,5 grame, categoria F3. Nu vrea să focalizeze acum. Atât. Un pachet. După aia am un Delovarana 2, 50 de mm, 50 de grame pe bucată, adică categoria F4. Am una și încă unul. Din păcate nu am putut să fac rost de Scream 100, care e preferata mea. Sper că anul viitor o să găsesc și o să pot să cumpăr. Mai am aici o baterie Best Price, 16 focuri, calibru 25 de mm, 25 de minute, adică secunde. Vedem cum va face, nu am mai avut așa baterie. Am aici un Xmas Dream de 90 de focuri, calibru 20 de mm. Nu știu cum va fi, chiar nici din asta nu mai am avut. Și acum să începem cu ceva mai, zic eu, mai tare. Baterie Signature Range de 180 de focuri, calibru 20 de mm. Cam așa arată. Și mai am o baterie Best Price, 200 de focuri, calibru 20 de mm. Se duce în evantai X, mai multe feluri. Vedem cum va face. Sper că o să vă placă. Sper că o să pot să fac rost de shell-uri. Sper că pot să fac rost de shell-uri, că mi-ar plăcea tare mult. Vă salut, pa!